Astăzi o să vorbim despre volum. Volum, toată lumea vrea. Clientele noastre vor gene cât mai bogate, cât mai dese. De fapt și de drept, asta înseamnă volum. Imediat o să vă fac demonstrații, o să vă arăt cum se realizează evantaiele de volum. Însă, ceea ce vreau să știți, că pentru a putea aplica acest tip de gene, trebuie întâi să urmați un curs de bază, un curs adresat începătorilor, prin care o să învățați prin metoda one by one, sau fir cu fir se numește, să lucrăm evantaie 2D, 3D, bineînțeles plecând întâi cu 1D. Pentru a putea lucra tehnici de volum, avem nevoie de pensete speciale, adică de pensete care să apuce foarte bine evantaiele. Eu folosesc această pensetă de la Vetus, cu vârful în L, așa se numește ea. E o pensetă cu vârful destul de gros, cu vârfurile destul de groase, dar cu care mă împac extrem de bine și lucrez extrem de ușor. Poziționez penseta pe bandă, intru jos la baza extensiilor de gene, desfac, trag. Acesta este un evantai perfect. Dacă acum ar fi să-l aplic, introduc piciorul și un adeziv, șterg și revin pe geana naturală și îl aplic. Bine, acum n-a stat. Încă o dată. Poziționez penseta, desfac evantaiul, trag în sus. Îl repun apoi pe bandă, îl iau de vârf, introduc piciorul și un adeziv, șterg, poziționez din nou pe geana naturală. Încă o dată. La baza extensiilor poziționez penseta, desfac în sus, l-am pus din nou pe bandă, îl apuc de vârf, introduc în picătura de adeziv, șterg, repoziționez pe geana naturală. Deja vedeți ce frumos se conturează. Încă o dată. Desfac evantaiul. Am grijă să nu-l desfac un evantai cu un picior foarte gros, pentru că, în primul rând, să fie inestetic. În al doilea rând, odată că mai pun și adeziv, se încarcă și mai mult piciorușul. Și în al treilea rând, dacă evantaiul este foarte gros, adică piciorul este foarte gros, nu are nici rezistență și în plus de asta, greutatea este prea mare pe geana naturală. Ai terminat? Da. Bun. Felicitări și vreau să vedem detalii. Vreau să-i leperi frumos, apoi să deschidă ochii. O să trag și ring light-ul să vedem mai bine și o să mă apropii de tine. Foarte bine și altul celălalt. Ok. Deschide. Așa, să mă uităm. Delicat, când o peri pe dedesubt, delicată mișcările. Mamă, dă super. Super. Bravo. Bravo. Mulțumesc.